Chiar mă bucur că cei din formațiunea GAM fac asemenea informări la nivel de toate primările de județul Bacău sau din cei care fac parte din Comunul Bucovei. Este bine venită pentru fermieri, pentru cei care cresc animale, care lucrează pământul, că informați și știu ce să fac în viitor. Trebuie să vă spun, eu sunt chiar mulțumit. Anul trecut am primit în 2014 un proiect cu 35.000 de euro și am finalizat un construit de grup sanitar la Școala Generală Filipe, clasă din 1, clasă din 1, 8. L-am și finalizat. Luni, mâine, când începe școlile, sperăm toți copiii să aibă un grup sanitar după tip european și în mod civilizat. Pentru la anul 2016-2020 mai avem încă două proiecte care se depunem tot la GAL Coline Totovi. Mă bucur că au venit foarte mulți femeie și sunt interesați. La nivelul comunității au foarte mulți băieți tineri, gospodari. Au animale, oi, vaci, caprine, ovine, lucrează și pământul și chiar sunt interesați. Ce le-ați recomanda în relația cu GAL? Și le-aș recomanda să fii receptiv și să vă contacteze pentru informații, că sunt șanse de a absorbi fonduri, sunt șanse mari. Pan-europeni sunt, pentru că Turcia sunt mulți. Și sper că tineretul de la noi din comunitate, majoritatea au fost receptivă, ați văzut și dumneavoastră, și sper să se alinieze, că să fie un serios și să ne alinieze fără la unde lumea. Sunteți comuna din punct de vedere spiritual, este bine structurată. Am și chiar mulți tineri care sunt dorici de a fi mari, nu ne ajută, știți, terenurile, anul ăsta timpul ne-a dat peste cap, dar schimb, comuna noastră este specifică creșterea animalului. Viză cu animalul și viticultură și pomicultură, că asta este zona de deală. Au rămas bătrânii satului care sunt totuși mai hrănicuți. Au avut un animal pe acasă, sunt văcușoare cu lapte, purcei, găini și ce mai sunt. Cei tineri trebuie încurajați și împiși de la spate. Să cât mai persevereze, să fie în continuare, să vină să lămurească tineri, că ei sunt sceptici. Cred că vin, depun proiecte și nu se implementează. Dumneavoastră sunteți cei care îi lămuriți să îndrăznească, să meargă, că vor și reuși. Deci, dumneavoastră sunteți cei care îi lămuriți, că mulți, au mai trecut așa. Ia și vorbim cu... Da, sigur că da. Și de-aia am și chemat azi, mă, venit să auziți din gura specialiștilor de la GAL și o să mă lămurească. Că ei m-au operat trecuturi fel de fel de versiuni, că... Bine, sunt proiecte care sunt în era avansată, sunt care trebuie să facă și nu știe. Trebuie să înțeleagă, cei care au pite, chiar pot să spună la alea român, îndrăznesc. Și eu sunt sigur că GAL-ul nu va mă. Thank you.